de pământ. De fapt, este martorul pe care se descoperă celelalte 3 morminte secundare. Acolo, unde e forma aia pătrată mică, la baza martorului, la baza inferioară, a fost mormântul principal. Era pus sub boltire de piatră, constând în ceramică dacică, grecească, constând și sparte ritual în oase calcinate, adică arse, constând în pandantilă de argint aurii și mărgeli din piatră calcaroasă executate cu ochi. În inventarul celelalte 3 morminte secundare ale femeilor, tot același inventar. Dar femeile erau sacrificate, cum face mențiunea și Herodot, în secolul V, înainte de Hristos, referitor la mormântările tracilor. Deci v-am explicat, neamul acesta tracic. Nu era numai getodace aceștia, ce vedeți dumneavoastră, ce au fost cunoscuți și scriile antice, nu numai de către Herodot, ci și alții, care am spus mai înainte, i-am menționat. Erau și alte popoare. În afara Daciei, actuală România, erau și în zona Asiei Mici, ajungeau aproape de Iran, pentru că ei provin din rase ariene, rase care au locuit și cu timpul a expansionat, au venit înspre apus, de la răsărit. Deci se spune de caracter indo-european. Sunt veniți din Indii și stabiliți în zona Europei.